Chestis de Dan Bota. Unde ești? Înger al exterminării! Ce vrei de la mine? Demon! Ce-mi ceri? Înger fatidic! E el! Îi simt răsuflarea! E aici, lângă mine! Răsuflarea lui mai cumplită decât mugetul vântului, decât spaima acestei nopți fenomenale! Ce vrei de la mine? Știi bine ce vreau. Ești prada mea. Mi-ai fost dat mie. Dar spune-mi, înger și demon, nu ești tu imaginea propriei mele agitații? Umbra nefericită a vocii mele. Eu sunt regele! Sunt Admetos! Zeii mă ajută! Foibos a fost păstor pe plaiurile mele. Am o regină. Pe Dalba, involta Alcestis. Îngere, am o soție pe care mi-ar invidia o zei. Iubirea ei scânteia ca un chivot, ca un crin la marginea genunei. O iubesc, îngere, cu sufletul meu întristat. Zeii au binecuvântat iubirea noastră. Doi copii s-au născut dintr-însa. Îndură-te. Nu cunosc îndurare. Lasă-mă cel puțin să respir! Ia-ți umbra din calea mea. Du-o departe pe tărâmul morților. Veghez asupra ta. Sunt pus să veghez. O nuntă. Vis înalt al tinereții mele. Nefastă a fost ziua în care te-am visat. Văzusem pe fecioara din Iolcos, pe fiica regelui, pe limpeda Alcestis. Viața fără ea îmi părea un blestem. Viața fără ea asemeni morții. Era mai luminoasă ca aerul delfic, mai vie ca apele largului înfiorate de lună. Dar părintele ei, regele, legase un aspru legământ. Numai acela care ar fi intrat la curtea lui pe un car tras de un leu și un mistreț, fiare cumplite, numai acela putea fi mirele fetei. În carul cel sălbatic am venit, carul peste care flutura umbra fatalității. Prin Foibos și Atena am învins și în ziua nunții noastre am jertfit prin os zeilor pururi. Pe toți am pomenit, numai pe Pallas Athena am uitat-o. Vai, vai mie, chimvalele sunau pieirea mea, buciumele jalea casei mele. Florile de mirt aveau mireasma mormântului, cămara nupțială, paturi adorării noastre mișunate, șerpicei trimiși de neîndurata fiica lui Zeus. Am întrebat oracolul, semne rău mi-a spus, va trece timpul a cinci semănături și vei fi mort. Cu cât treceau, cu atât am era mai dragă Alcestis. De atunci alerg, de atunci încerc să înlătur fatalitatea. De atunci tot rătăcesc ca un nebun prin munți lhui, prin păduri negre sau pe malul marilor ape, și demonul pe urma mea și glasul patinii care nu mă părăsește. Unde ești, o satelit al morții? Sunt aici, sunt lângă tine, sunt la dreapta ta. E o noapte unică, această noapte. Ultima noapte a vieții mele. O, lira mea, ce deșertăciune! La ce ești bună tu acum, când sufletul meu se destramă? Ce să fac cu tine? Când nici cântecul de bucurie, nici cântecul de jale nu pot mângâia sufletul meu. Când nu mai rămâne decât fuga. Aripă neagră, ai dispărut! Umbră fatidică, mi-ai pierdut urma! Spune-mi, demon, ai renunțat să-mi numeri pașii? Ai renunțat să te ții în calea mea? Nu, niciodată.
Noaptea aceasta e o prefigurare a iadului. Și arborii aceștia desprefiți și dezolarea care plutește peste fire și vântul acesta turbat. Mi-e frică, mi-e frică de moarte, mi-e frică de moartea mea! Lira, lira mea, mă simt purtat ca pe o navă când suflă zefirii. Al miilor de stele. Mi-e somnul o durere, de-aș avea somnul cocorilor prin care s-alungă norii. Mi-e somnul plin de spaime, de-aș avea al cerului somn limpede în care șoptesc izvoarele. O, Apollo, tu poți să-mi dupleci parcele, parcele sunt stele. Pe o margine de mlaștină cerească, unde o apă curge din fântâna infernului, sub ceața cea mai deasă, înfășurate în văduri de porfiră, stau parcele surori, fiicele nopții, țesând fără repaus. Ele stau și lângă ele cu o mână la frunte stă speranța. Ele stau și în ochii lor întunecați tremură umbra a nenumărate gânduri. Rege, am venit. O, Foibos, în coardele lirei erai, în undele ei de lumină. Vindecătorule Paian, îndură-te! Rege, ți-aduc alinare. O, Foibos, ce cauți cu arcul și tolba pe umeri? Venit ai să uzurpi un drept al morții? Îngere, tu ești? Eu sunt. Ce tare îți lucesc ochii și ce negri sunt ochii tăi. S-ar spune două letargice întunecate lacuri în care se aruncă două fluvii, fluvii fără fund. Ești mult mai frumos decât zeii. Ah, vrei poate să mă îndupleci, oh, subtire. Voi, zeii greci, sunteți nespus de meșteri în cuvinte. Negre sunt aripile, îngere, mai negre ca aripile a mii de vulturi negri. O, Apollon, tu nu menești bine. Am cuget curat, înger negru. Apollon, venit ai poate să ajuți pe rege? Poate, căci amar l-a bătut soarta. Vrei, deci, să mă despoi de un cadavru? Nu, îngere, tu vei lua un altul în locul lui. Cum? Evrerea parcelor. Cuvântul lor ți-aduc. Oricine în locul lui ar vrea să moară, oricine s-ar pleca funestei sorți, oricine ar spune da, chiar într-o doară, pe acela tu să-l numeri printre morți. Ai fermecat pe bietele bătrâne surori. Oh, cine știe ce putred hoit îmi va cădea în mână. Tot un mort e, ce pierzi? E tot una un mort bătrân și un mort în floarea vieții. E teamă să nu fie un tânăr mort. Oricine ar fi acela, părul lui cu sabia lui închina reginei din Hades. Eu prin sabie însemn semnul neînvins al morții. Tu făcești. Rege, eu nu pot smulge morții mai mult decât am smuls. Moartea e doamna. Noaptea e mai tare decât zeul eterului al florii de lumină. Rege, încearcă până mâine seară.
ți-e dat să încerci. Înlătură urgia. Mâine seara. Încearcă, rege. Oricine în locul lui ar vrea să moară, oricine s-ar pleca funestei sorți, oricine ar spune da, chiar într-o doară. Oh, momâi sinistre! Oh, oh, spectre infernale! Un zeu prieten v-a scos în calea mea! Vom încheia un pact, măreți! Vom face un schimb fără pereche! E târziu! Orbule! E târziu! Da, e târziu, dar ce zici mai mult până în satul vecin? Stați! Stați! Stați, doar un cuvânt! Ce vrei, omule? Să vedeți! Câinele negru! Am un câine de care vreau să scap! Cine mi-l ia? Voi aparțineți pe trei sferturi iadului! Ce vă pasă de iad? Voi înzestra pe copiii voștri cu averi domnești, cu pământuri întinse, sunt bogați, sunt rege! Cine vrea să moară în locul meu? Cine spune sorții mele da? Spuneți da. Orbule, ce vrea omul? Vrea să cumpere o viață. Și cine-i prostul care să-i o vândă? Cum? Nimeni? Nimeni nu dă o viață imundă, o zdranță, un petec pe aurul regelui? Eu nu mai văd, sunt orb, dar îmi aduc aminte lumina dulce a soarelui. Un balsam amintirea ei. Am doar o mână și totuși pot cuprinde, pot alinta, pot plânge și pot râde cu mâna mea. Eu n-am picioare, sunt olog, umblu ca un vierme. Da, dar plăcut, ah, plăcută e lumina pe care ne-o dau zeii. Tu, paraliticule, tu singur ai rămas pe gânduri, osobol sau cârtiță, cum să te chem. Tu ești cu nesimțire frecat, indiferent contactului cu lumea. Spune da! Ci spune odată! Spune da. Eu te blestem! Eu te blestem! Pieriți, momâi! Conglomerate de ochi și de picioare, de brațe și de pântece! Pieriți! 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 O, casa părinților mei, atât de dragi inimii mele, cine te-a dus în calea atâtor rătăceri? Un geniu bun, un zeu, o stea de veche. Ah, dar fi un semn acesta. Totuși, cum să ceri părinților tăi viața când tu însuți ești viața lor? Nu, departe de mine acest blestem. Și totuși e un semn. Totuși prin mine piere lumina lor. Piere speranța. Lor să le cer mântuire. Lor să le cer alinare. Ei să se îndure de mine. Numai ei pot avea îndurare. Ce vânt te aduce, fiul meu? Tata! Tata! Se apropie ziua. Ananche e o zână fără milă. Toți vom muri odată, fiul meu. Și totuși, parcele s-au îndurat și au lăsat ca cineva să poată muri în locul meu. Dar cine se îndură a muri? O, nimeni, nimeni. Cred, fiul meu, căci dulce e lumina pe care ne-o dau zii. Tată, tată, te-ai bucurat din plin de ale vieții daruri. Ai fost rege. Azi eu duc lumina vieții tale mai departe. Prin fiii mei viața ta se face nemuritoare. Tată,
ce să spun. Mori pentru mine. Vai, fiule, ce vorbe ți-a alunecat pe buze? Și ce demon te-a îndemnat să ceri celui care s-a dat ființă, te-a înfruptat din alba lumina lumii, te-a încărcat de daruri să-ți dea și viața lui? Ce legământ mă poate face să-ți închin ultima jertfă? Mi-e sufletul întristat până la moarte. Tu cugetă! Sunt tânăr! Pe Alcestis, visul imens al anilor mei tineri o am! Ei regina, ei soția mea. Și dacă mor eu, cui o las? Cui las copiii? Tată, tată, nu pierzi tot ce pierd eu. Îți place mult lumina zilei. Crezi că tatăl tău nu-i fericit de ea? Că dorul ei nu-i tot mai mare în trânsul când ea se duce? Fie. Totuși, mâine, când mă așteaptă moartea, să nu te rog venind, să nu te apropii să-mi plângi cadavru! Iule, cumplită-mi pietate spui! Sunt scuturat de toate spaimele, bătut de vânturi infernale! Ai o fire nemernică! Când eram în vale, trei oameni răi, trei fioroase lepădături m-au întâlnit și unul din ei m-a blestemat! Blestemul am dus cu mine, am rostit nebune vorbe, nici nu știu cum mi-au venit pe buze, tată! E una, ce să zic... Eu pentru el aș spune da. Da. Spune da. Taci! Taci! Oricine în locul lui ar vrea să moară, oricine s-ar pleca funestei sorți, oricine ar spune da, chiar într-o doară. Rege! Alcestis! Tu! De atâtea zile, de atâtea nopți te căutam. Era furtună, știam că te-ai afla. Lumina nemuritoare se făcuse în mine. Ți-a fost frică? Nu, ori ți-a fost foame? Nu? Oh, Alcestis, se apropie ziua. Poate că profeția a mințit. Poate că totul nu e decât fantasma sufletului tău. Nu, Alcestis, vezi tu umbra? Văd cumplită e Ananke. Mâine, când ultimele flăcări ale soarelui n-or mai încruna Aperionului limpede culme, voi muri. Deși Apollon a smuls parcei o altă soartă pentru mine, dacă cineva se îndură să moară în locul meu. Și? Nimeni nu vrea să moară pentru mine. Dar bine, rege, eu vreau eu. Spune da. Nu! Dar am spus da. Ce este? O mână, un nevăzut m-a tras de plete. O viță care mi s-a smuls. Au consacrat părul tău. Te-au închinat reginei morții. Îngere, demone, oricare ar fi numele tău, exterminatorule, dă-mi înapoi cuvântul. Cu moartea n-am ce face, vreau să mor eu. Vino, îndărăți, dă-mi moartea mea, dă-mi moartea. Admetos, taci. El nu se mai întoarce. Cu sufletul la gură, te rog, întoarce-te. Dacă o iei pe ea, ce mai rămâne? Ce pot să fac cu zilele vieții? Cu zilele și nopțile vieții! E ultima noapte, Admetos. Aerul e plin de mii de șoapte. Germeni impresură pământ. Noaptea e un cuib aerian, un imens receptacol de iubire. Vino, iubitul meu, să ne iubim. Ciutele își simt pui în pântece, cântecul privighetorii e ca un fum. Coarnele de cerb luminează. Vino, iubitul meu, să ne iubim pentru ultima noapte de iubire.
De ce e atâta liniște în pedvoare? De ce e mută casa lui Admetos? Nimeni pe aici care să-mi spună dacă a murit, dacă e via Alcestis, cea care s-a dat pre sine jertfa iubirii. Ea e de pe acum în prada morții. A și murit. Nu cred. Regina scapă. Regina e prea frumoasă ca să poată muri. Nu văd în fața porții apa lustrală, cea de datină la morți, nici pletele ce cad în chip de doliu și nici n-aud un vaiet. Regina scapă. Regina va muri. În faptul serii, când lacul va fi plin de întuneric, când luciul lui se va încețoșa ca apa morților, când ultimile flăcări ale soarelui nor mai încununa apelionului limpede culme, va muri. Oracolul a spus-o. Ea va muri cu tonurile serii, cu agonia soarelui. Soarele Iisus, lacul e plin de lumină. Ula, în tine se răsfrânge cerul, în tine munții și întinse orele zilei fac o horă pururi pe un miraculos. O, lac, în tine a numărat Admetos cursul anilor săi, asupra ta a plâns de multe ori văzând cum trece amiaza ca o umbră de Alcyon. A plâns când purpurile serii se întindeau pe luciul apei tale. A plâns noaptea de spaima infernalei nopți, dar noaptea nu l-aducea pe el la țărmul morții, ci pe soția lui în voalta d'alba Alcestis. Vai, vai, cumplită e judecata zeilor. Să plângem noi muritorii, fiindcă nouă zeii ne lasă numai lacrimi ca să plângem. O, lac, întinde aripi lungi de soare, penele tale mândre le răsfiră să se pătrundă de lumină, și când cerul s-o întuneca, rămâi pe unde aur, templu strălucitor, noian de ape limpezi. Și poate mântui vei pe Alcestis, ursită morții. Lac, divinitate fluidă, te rugăm. Ce armonie de tonuri e pe luciul apei. Purpura lui se întunecă. Se face o apă cavioară. Totuși fruntea pelionului e plină de lumina lui Helios. E seară. Nu, e zi. E plină zi. Nu simți că se apropie seara? Nu simți că se apropie moartea? Nu mai e timp pentru nimic. Toate datinile s-au plinit de către rege. Altarele fumegă de aburi sângelui. Ofrandele sunt gata. Totuși urgia nu se poate înlătura. Iată, ieșind o șerbă care plânge. Ce știri ne aduce ea? Regina e încă vie? A scăpat sau moare? Regina e cuprinsă de frigurile morți. Nici o speranță nu-i. A venit ziua. Da, a venit cea nedorită, cea mult așteptată, ziua cumplită! Și regina moare. Muntele încă plin de soare. Spune-mi, ce face ea și ce cuvinte îi flutură pe buze în cea din urmă zi a vieții? Când a simțit că seara e aproape, în ape limpezi și-a scăldat frumosul trup și din cămara lor de cedru a scos vesminte pline de mireasmă, vesminte albe. În multă cuviință s-a învesmântat. Apoi, în fața vetrei, în genunchind, ea s-a rugat. Stăpână, cum eu cobor la morți și tu rămâi, de-a pururi în genunchi te rog veghează asupra alor mei. De fiecare dintre altarele ce sunt în casa ei, ea s-a apropiat cu o rugă, ramuri de mirt punând pe fiecare și durerea totuși nu-i umbrise fața. Apoi, intră în cămara nupțială și aici a plânse lacrimă fierbinte spunând: O, drag culcuș al nunții mele, deși te las, sunt totuși fericită, nu m-ai pierdut decât pe mine. Poate pe o alta avea de posti mai bună, mai fericită? Nu. Copiii prinși de vălul ei plângeau și ei strângea în slabele ei brațe ea care avea să moară,
iar șerbilor care se tânguiau le întindea o mână milostivă și fiecărui repeta urarea: fii fericit! Iată durerile ce sunt în casa regelui. Dar regele ce face? El își plânge soția. O imploră să nu-l lase. Zadarnic, căci ea moare. El o strânge duios în brațe, ea întoarce ochii spre el și sunt înrourați de lacrimi. O, Doamne, ce frumoase și triste sunt întâmplările iubirii. O, rege, soția ta, Alcestis, astăzi o vei vedea moartă. Peluciul apei s-a întins amurgul. Se apropie seara. E limpede, prieteni, e limpede. Totuși să ne rugăm de zei. A zeilor putere e grozavă. O, Pan, fii liberatorul, fii cel care îngenunche moartea! Priviți! Priviți! Iată-o! Regina vine însoțită de rege. Plângi o pământ al ferei. Gemi. Vai, câte dureri cășunează iubirea. Lac, divinitate fluidă, te rugăm. Priviți ce umbră deasă se abate asupra lor. O aripă imensă de vulturi. Aripa solului morții. Soare tu, lumina zilei, nouri care împurpurați pământul. Soarele nu ne mai vede. O soartă fără noi mă ne-a bătut. N-avem vreo vină înaintea zeilor. Moartea ta nu o merităm. Glie tu și cald coperământ al casei mele, culcuș nupțial din Iolcos, patria mea. Fii tare, o, Alcestis, nu mă lăsa. Imploră mila zeilor puternici. Cine e acesta ale cărui aripi radiază atâta întuneric? Îngere, cât te văd de clar, tot ce în jurul meu pălește. Voi vă depărtați într-o ceață tot mai deasă, de voi mă despart. Oh, mii de văluri. Oare, din prada delirului. Nu moare. Muntele încurunat de soare. Îngere, nu mă lua încă. Trupul ei se zbate ca pe o stâncă. Văd, văd imperiul diafan al morții. Văd apele lui triste. Scapă-mă, rece, peste ochi. Mi se așterne întunericul nopții. Copii, copii, voi nu mai aveți mamă. Ridică-te, Alcestis, și înfruntă moartea, căci dacă pierzi și noi pierim, în tine e viața și în tine e moartea noastră. Copii, eu intru în pământ la morți și n-am ajuns să văd cum a crescut în voi iubirea. Dragi copii, eu n-am ajuns să joc la nunta voastră, n-am ajuns să știu că soartă bună vă însoțește pașii. Dați-mi mâna, o, delicate mâini, o, buze calde, chipuri duioase. Vai, copiii mei, ce fragedă e pielea voastră. Vai, ce dulce e răsuflarea voastră. De-aș putea duce la morți atâtea amintiri. Rege, tu ești acum și tatăl și mama lor. O, darul mi-este drag și mâna ta mi-e dragă. O, mamă, nu ne lăsa orfani. O, mamă, auzi, mamă. Vezi, copiii duios te roagă. Făptura mea e încercată azi și de tristețe și de bucurie. Plâng că te las pe tine, plâng copii. Dar ce plăcut îmi e să știu că mor ca să te mântui. Alcestis, tu povara suferinței n-am să o pot duce. Va trece timpul, te vei mângâia. Bine zici timpul dacă el e moarte. Împacă-te cu soarta, cel din urmă cuvânt ți-l spun. Regina, deșteaptă-te, înalță-mi lădiul trup. Nu ne lăsa. Ce puternice sunt brațele tale. Ce plăcută este fața ta. Ce adânci sunt ochii tăi, o, rege. Ce infinită pace e în tine.
Ochii tăi sunt pierduți pe munte. Ultima flacără pe munte, ultima rază dispare. Mă cufund în tine ca într-o mare diafană. Mă pierd în tine, rece drag. Regina, vino-ți în fire, sunt lângă tine, sunt... Tu ești o ceață fără margini, un mare în care scânteie departe lumina. Întoarce-te spre mine, vezi, copiii sunt aici. Tronul tău scânteie în ceață. O rece, pe munte rătăcesc aurii serii. Lacul e profund și greu ca apa morților. Vezi, umbra deasă ce-i stătea aproape a dispărut. A zburat. I-a luat sufletul. A plecat, nu mai e printre noi. Alcestis, soția lui Admetos. Vai, vai, măicuța a murit. S-a dus măicuța. Ne-a lăsat orfani. Vezi, tată, vezi? I-au împietrit și brațul și ploapele, iar ochii ei sunt pironiți în altă lume. Mamă, mamă, de ce nu răspunzi? Ridică-te, vino cu noi. Ascultă, mamă. Auzi, mamă, sunt eu. Sunt puiul tău. Sunt păsărica ta. Și te strig. Nu te mai audă. Nu te mai vede, ea. Ai, nu, surioară, cât de tristă-n soarta. Cine să ne aline? Cine să ne aline? Cine să ne culce? Cine să ne culce? Cine să ne spună viersul dulce? Cine să ne spună fierbântul? Cine să ne lege în brațe? Cine să ne lege în brațe? Cine să ne sărute dis de dimineață? Cine să ne sărute dis de dimineață? Ah, de-aș avea în mâini lira orfeică, lira care pacifica tumultul mării pe nava Argo, lira care descinse în infern. Aș fermeca-o pe ea de spoină. Morții nu se mai întorc. Nu se mai întorc decât în vis. În vis, poate, o vei vedea venind. Oh, dulce chipul drag al morților în vis. O, rege, îndură cu bărbăție soarta. Nu numai tu pierzi tot ce ai mai drag. Tată, o, Alcestis, în casa fără soare a lui Pluton, sufletul tău lucește în leteana pașii, iar trupul tău ți-l ardem azi pe un rug imens, cu mii de jertfe. Din flăcările lui, din flăcările lui, de s-ar aprinde o stea în cerul, de s-ar aprinde o stea în cerul. Preoții muzelor, poeții te vor cânta mereu pe textul cu
7 coarde sau în Sparta nimuri fără liră, când se întoarce în lume luna lui Carneios și altele de astru, toată noaptea plutește în ceruri și în fericita magnifică Atena! Care moartea ta a lăsat-o poeților. Ce vor acești străini? Asta e casa regelui? Da, asta. Unde e regele? Nu știu. E poate acasă. El este domnul țării, Admetos. Bine ai venit, străină. Fii fericit, Admetos. Sunt Autarges, feciorul lui Polybios, un rege... Oricine fi, străină, în casa mea odată intrat, ești oaspe drag. De ce acest vestmânt? Murita unul dintre ai tăi? Da, o femeie. Apropiată de casa ta prin sânge? Străină, străină, de ce mă mai întrebi? De ce nu te-am aflat mai fericit, o rege? Ce vrei să faci? Vreau să te las, mă-i duce la vatra altuia. Nu, nu se poate, doamne. O cruță în această ocară. Omule, deschide cămările de oaspeți. Să fie ospătat cum se cuvine. Prea bine. Închideți ușile, ca nu cumva să audă vreo tânguire și să se întristeze. Ce faci? Sub apăsarea suferinței, cum poți să-l ospătezi? E un străin venit pe lungă cale. Suferința te face să înțelegi. De ce să ascunzi durerea ce te bate? De ce să-l întristezi cu o durere străină? Totuși, rege, ce faci, nu-i cu minte. Sunt nebun că faima casei mele o doresc fără prihană? O casă, pururi pline de oaspeți. La tine a venit și pitianul Apollo, cel cu pletele de aur. L-ai ospătat, tu, plină de mireasmă. El a și fost păstor al turmei tale și înaintea oilor pe plaiuri, prin văi, el își cânta din fluier cântările sale de dor. Bărbați din ferai, oameni cu bun cuget, spuneți un cuvânt acelei care pleacă pe ultimul drum. Ne închinăm. Te întâmpine cu drag, Persefoneia. Dacă e acolo o bucurie pentru morți, de ea să ai tu parte. Stăpâna a murit. Stăpâna s-a dus la rug. Vai mie, vai! În ziua acestei mari dureri eu torn în cupe un vin desfătător. Ce sunt aceștia? Ei care cântă, care râd în hohote, ei care zburdă în tăcerea serii. Bine că pot plânge, căci de dragul lor regele ne-a îndemnat să ascundem lacrima. Închinarași frunților, palide ale munților, închinarași pietrelor, apelor siretelor, vântului genunilor, aspetilor a munților, închinaroi și lor spune că durerea n-are nume. Închinaroi și lor tace că durerea nu-mi dă pace. Închinaroi și lor tace că durerea nu-mi dă pace. Șerbule, să-mi tragi o cântare maiastră cu cetera ta. Vreau o cântare care să înfrângă pe Apollon, zeul cu lira de aur. Și dacă Apollon se înfurie pe mine? Dacă Apollon se înfurie că l-am înfrânt? Îți scoate ochii! Te jupoie de viu! Te apăr eu! Cântarea despre Procris și Cephalos. Na, s-o auzim, o cântărețe demn de cununa lui Apollon. Din patul luminatului Titonos se ridică regina dimineții. Si,
o inspirație, cântă-ne floarea Pardasului. Din patul luminatului Titonos se ridică regina diminei. Oh, fără pereche, e, șerbule, ce înseamnă încruntarea ta? Fruntea aceasta plină de tristețe. Un șerp nu poate fi trist când oaspeții râd. Opriți, opriți, oprește tu, cântărețule din ceteră. Ia spune-mă, șerbule, ce ai? Tu nu știi ce durere ne-a lovit? Nu știu, nu cred ca regele să mintă. Cu prea mult drag înconjură pe oaspeți. Și mi-a ascuns durerea care îl bate. Tu bucură-te, numai nouă ne-i dat să suferim. A cine a murit? Alcestis, regina mult iubită. Da, străine. Ce spui? Regina a murit? În ziua asta m-a ospătat pe mine? I-a fost rușine să te îndepărteze, străin venit la el pe o cale lungă. Mai presimțisem asta doar văzându-i fața scăldată în plâns. Vesmântul, aveam călcat pragul Bacos, Bacos, în care nu-i o urmă de durere. M-a îmbătat în casa peste care Ananchea-a întins un văl de lacrimi. Ai, și vina ta. De ce n-ai spus câtă durere îl încearcă astăzi? Rugul s-a încins, văpaia se înalță în ceruri, trupul reginei noastre arde. Unde e rugul? Pe drumul spre Larisa. Și eu tot spre Larisa merg. Arată-mi drumul. Du-mă, o șerbule, la drum, e timpul. Rămâi! Plecarea ta va întrista pe rege. Nu mai pot sta. Haideți. Regele, vine! De ce, străine, pleci din casa mea? Au, nu ți-a fost plăcută ospeția? Ba, mult plăcută, rege. Dar nevoia mă îndeamnă să iau drumul spre Larisa. Fii fericit. Vei auzi de mine. Haideți să mergem. Fii fericit. Vai, vai, pe casa mea adie reflexul rugului. E umbra trupului ei. O tutelară umbră al chestis. Vino, vino, intră în cămările casei. Tragică apropiere, tragic aspect al casei mele văduve. Vă aduceți aminte? Altădată smulțe din pelion, pline de mireasmă, făclii de brad au aruncat pe tine reflexe roșii. Bucuria ne însuflețea atunci. Prieteni, era nunta noastră. Lumea ne fericea, cântarea umpluse zările. Acum doar vaietul îi răspunde. Și în locul straielor albe, voi în trist vestmânt mă duceți spre culcușul singuratic. Durerea e greu de dus și totuși fii tare. Nu ești singur. Lumina e durere, pașii pe care-i fac durere, amintirea și ea durere. Mai sunt dureri, durerea îmbracă mii de forme. Invidiez pe morți, de dorul lor tânjesc, de casa lor visez să mă apropii. Și durerea are o măsură, rege, supune-te! Așa vor zeii, nu supăra pe zei. De ce nu m-ați lăsat să arb pe rug? De ce nu m-ați lăsat să mor în flecări? Atunci ce rost ar fi avut moartea ei, rege? A murit doar pentru tine. Ar fi fost jertfă de șartă. Ah, ce-mi pasă. Flacăra ar fi înălțat un zid miraculos în jurul nostru. Flacăra ne-ar fi ferit de lume. O singură tornadă de fum s-ar fi înălțat la zei. Un holocaust, iubirii. Ce imens ar fi fost prada îngerului morții. Flăcările ar fi fost ca un sărut, arsura ca o binecuvântare. Heracles, arzând pe rug, s-a prefăcut în stea. Cât de puternică e dragostea! Două lumini s-ar fi aprins în spațiu ca doi ochi ai unei singure puteri. Iubirea care ilumina cerul. Rugul s-a stins prea repede. S-a stins. Totul e consumat. Numai legenda rămâne pură. O întâmplare fără semăn, rege! Plecasem cu străinul spre Larisa. Rugul ardea. Se lumina cărarea. Rugul era asemeni unui munte în flăcări. Atunci, Doamne, la lumina lui am văzut
Întreaga mea făptură s-a înfiorat. Două mărunte coarne înmuguriseră pe fruntea străinului. Presimt! Presimt minunea! Prin sandala ruptă a șerbilor zăream în copita capripezilor piciorul negru de țap și spaima cea mare mă cuprinse. Am nimerit, mi-am spus, într-o sinistră turmă de satiri. El nu pregeta. Zburdau în jurul șerbilui aprigi și când am ajuns la rug, s-a repezit în foc. Părea un armăsar din cei mai trufași. Rugul se stinse. Minune! Pe rug, stăpâna noastră era doar o torță răsturnată, o chimeră de scură și de fum. Dar suflul lui născu o adiere eliseană, respirația câmpiei, plină de flori. Era un zeu! Era chiar Pan! Și din cenușă un stol de porumbei, mai alb ca neaua, zbură în slăvi. Minune! Pan! Părea că se ridică o auroră în țara legendară cu soare alb. Atât era de largă, de lină și de limpede înălțarea. Se întoarse Pan spre mine atunci și zise: din doamna voastră mântuit am umbra pe care singur zeii o mai au nemuritoare. Ea zboară acum la Hades, nevăzutul. Întoarce-te la rege. Spune-i să cadă în rugăciuni înflăcărate către despoina, palida regină din Hades, ca făptura mântuită pe care eu am disputat-o pământului, ea s-o așeze în slava esențelor a sufletului pururi. Va fi asemeni zeilor Alcestis. O, rege, bucuria cuprinde-ne, că sacru va fi de astăzi pragul casei acesteia. O, casă, vei fi asemeni unui templu și în tine vom închina ofrande zânei Alcestis. Vai mie, vai! Spunând acestea, el se duse și în seara albastră, urma pașilor acelui alai al său era o despletire de aur, o cărare de lumină. O, Pan, fii preamărit! Fii preamărit! E seara târziu! Închideți porțile! Să facem o rugă Persefonei! Și Hades te-a răpit. De atunci ești doamna. De atunci împarți cu el împărăția umbrelor triste. O, Persefonea, pe tine tot iubirea te aduce la mama ta Demeter, sub privirea soarelui zeu cu ochi albaștri. Tot iubirea te mână în Alcyonia, regatul fără de fund al sufletelor, lângă soțul tău, Hades. O, Persefonea, din Hades la lumină, din lumină în Hades, pașii tăi sunt ritmul lumii, din noaptea virginală a esenței răsare, o triumfe, aurora mii de forme destinate morții. Din sânul nopții tale să răsară alba Alcestis. Dă esenței tale vesmânt uman, așa Alcestis va avea nume în infern ca zei. O, Persefone, întoarce-mi măcar umbra ei dragă. Vrei, rege, să ne dai ca doamna un spectru infernal? Persefonea, așează pe Alcestis lângă tronul tău de porfiră. Ea se va ruga de tine pentru noi când în tristețe vom implora-o. Dă-mi măcar tiparul uman al ei. Dă-mi trupul ei drag săpat în ceața umbrelor. Dă-mi-l, de acela mi-e dor. Despoina. Vai, egoismul tău e fără margini! Nu vom suferi ca doamnă un spectru infernal! Vreau eu! Voi știți să te impun! O vom îndepărta cu farmece! O vom ucide cu blesteme! Înțeleg iubirea, rege, dar iubirea ta e monstruoasă! N-are măsură! Dă-mi doar ce mi-e drag! Singura mea bucurie e în mâinile tale! Redăm soția moartă, adu-ți aminte de bărbatul tău din Hades, de violetele de pe câmpii Ahenei, de narciși, flori albe, mireazmă îmbătătoare. Sunt Persefonea, sunt despoina,
regina din infern. Ea e. Alcestis, e regina moartă. Alcestis, ascultă-mă! Alcestis! Regele aiurează! Nu e Alcestis! E Persefoneea! Tu ești Alcestis. Sunt Persefoneea. Rege! Ea e moarta noastră! E a fiecăruia din noi! Nu. E a mea. Numai a mea. Alcestis. Alcestis. Privirea ta e un balsam imens. Un imens lete pe care se abate sufletul meu ca o pasăre. Vino, Alcestis. Rege, iubirea ta e monstruoasă, n-are măsură. Măsura iubirii e în moarte. Moartea e infinită, e fără măsură. Alcestis, infinită. Moartea domină viața. Moartea e mai tare ca viața. Câmpul acesta e plin de violete. Să culegem violete. Violeta e floarea mea dragă. Și narciși cu potire de lacrimă. Și narciși îmi plac. Sunt îmbătată de mireasma lor. Ați ascultat Alcestis de Dan Bota. Adaptare radiofonică de Rodica Leu. Redactor Marina Spalas. Distribuția a fost următoarea: Admetos, Adrian Pintea. Alcestis, Mirela Gorea. Străinul, Mircea Albulescu. Apolon, Emil Hosu. Îngerul Morții, Florian Pitiș. Fereas, Constantin Codrescu. Mama, Elena Sereda. Corifea, Maia Morgenstern. Orbul, Valentin Uritescu. Ologul, Ion Haiduc. Paraliticul, Valentin Teodosiu. Un glas, Răzvan Ionescu. Alt glas, Mihai din Vale. Al treilea glas, Cornel Ciupercescu. Șerbul din cetate, Dragoș Păslaru. Șerba, Monica Ghiuță. Șerbul cu cetera, Vasile Filipescu. Șerbul cu fluierul, Eugen Cristea. Șerbul cu naiul, Boris Petrov. Eumelos, Alexandrina Halic. Parimele, Janin Stavarache. Primul hemicor, Nicolae Călugărița, Sabin Tofan, Marius Florea, George Lungoci, Ion Alexandrescu, Șerban Georgevici. Al doilea hemicor, Violeta Berbiuc, Liliana Popovici, Loredana Dimulescu, Tatiana Oprea, Mirela Bucur. Efecte la instrumente de percuție, Ion Mihalache. Asistența tehnică, Ani Ștefănescu și Coca Dumitrescu. Regia de studio, Rodica Leu. Muzica și regia muzicală, George Marcu. Regia tehnică, inginer Vasile Manta. Regia artistică, Cristian Munteanu.